Românii încalcă flagrant legea care interzice hrănirea urșilor. Imaginile cu gestul iresponsabil făcute de un șofer au fost filmate în județul Covasna. Specialiștii susțin că turiștii greșesc atunci când hrănesc urșii pe care îi văd în apropierea localităților sau pe marginea drumurilor, pentru că animalele se vor obișnui cu oamenii și vor deveni agresive dacă nu mai primesc mâncare. În județul Suceava, vânătorii de la Romsilva asigură hrană suplimentară urșilor departe de comunitățile locale pentru a evita contactul acestora cu oamenii. În pădurile din România se află cea mai mare populație de urși din Europa. Potrivit estimărilor, în munții Carpați trăiesc circa 8.000 de urși.